Morcoveață, adaptare după Jules Renard. Morcoveață e un băiat cu părul roșcat și cu fața plină de pistrui. El e mezinul familiei și trebuie deseori să facă treabă în locul lui Felix, fratele său mai mare, sau în locul Ernestinei, sora lui. Maica sa, doamna Lupi, nu îi spune niciodată pe nume. Ușa cotețului păsărilor a rămas din nou deschisă, se răstește nervoasă doamna. Felix, mamă, nu mergi tu să o închizi? Nu, răspunde Felix. Ernestina, te duci tu? Nu, mamă, e prea întuneric afară, mi-e frică. Doamne, că proastă-s, bate din palme doamna Lupi, ca și cum și-ar fi amintit deodată ceva. Morcoveață, du-te și închide ușa la găini. Da, mi-e frică, e noapte. Auzi la el? Se ridica amenințătoare doamna de pe scaun. Marș afară și închide ușa! După ce închise ușa la găini cu o privire victorioasă, Morcoveață intră din nou în casă și așteaptă să fie felicitat de toată lumea pentru curajul lui. Însă, de pe scaun, doamna Lupi îi spune: de acum înainte, tu ai să închizi găinile în fiecare seară, Morcoveață! Felix nu prea are mare considerație pentru Morcoveață. E prea slab în fața maică-sii și îndură toate ocările fără să o înfrunte măcar cu o vorbă. De aceea, Felix îl ia mereu peste picior pe nătăflețul de frate-su. Băieți, strigă domnul Lupi, azi mergeți cu mine la vânătoare. O singură pușcă va ajunge la amândoi. Eu nu țin atât de mult să o car în spate, spune Felix. Morcoveață poate să mi-o dea din când în când, nu-i așa, Morcoveață? Morcoveață se gândește că va trage cu pușca mai mult decât frate-su, așa că nu se împotrivește. Pe drum, Felix îi tot repetă: vezi ce bun sunt cu tine, numai tu ții pușca pe umăr. Morcoveață se simte astfel dator să îi mulțumească și îl lasă pe Felix să treacă înainte. Morcoveață, stai! Uite acolo! Vrăbii! Vezi să nu le sperii! Cei doi frați se tupilează prin tufișurile de lângă copacul unde stau vrăbile. Morcoveață se dă din când în când la o parte ca să nu-l stingherească pe Felix. Dă pușca jos de pe umăr, o potrivește la ochi și țintește. Deodată, pușca dispare. Felix i-a smuls-o din mâini și a tras el în vrăbii. Fuga, după ea, vezi să nu fie doar rănită și poate ne scapă. Hai mai repede, Morcoveață, ce te tot codești? Păi bine că mi-ai luat pușca și ai tras tu. Te pomenești că te-ai supărat din atâta lucru. Dacă te lăsam pe tine și o scăpai, atunci ce făceam? De unde știi că o scăpam? Ce mai contează? Bine că a tras cineva în vrăbii. Morcoveață ia din nou pușca pe umăr și pornește agale mai departe. Dar data viitoare trag eu, da? Întreabă Morcoveață cu glas șovăielnic. Da, mă, ai să tragi tu, dar acum taci, hai mai repede. Altădată, Felix și Morcoveață au ajuns acasă mai devreme decât de obicei și ușa era închisă. Trebuie să așteptăm până vin babacii acasă, spune Felix. Mi-e o foame de nu te văd. Și mie, dar ce am putea face? N-avem încotro, o să răbdăm până la masa de seară. Știi ceva? Spune Felix. Eu nu am de gând să stau aici să fac foamea. Mă duc să mănânc lucernă din lanul de peste drum. Lucernă? Da, de ce te miri? E ca și cum ai mânca salată fără un de lemn și oțet. Pun rămășa că tu nu ai să fii în stare să mănânci lucernă. E, ba da, cum să nu? Hai, vin cu tine! Ajung în lanul de lucernă și se despart. Fiecare își găsește un loc al lui unde să stea și să mănânce câtă iarbă poftește. Și încep să mănânce. Felix se preface, dar Morcoveață își umple gura cu lucernă și înfulecă până îi se face greață. Privindu-l, Felix râde în hohote, ținându-se de burtă. E anul nou și copiii se pregătesc de sărbătoare. Sunt foarte nerăbdători să își primească darurile. Ernestina intră prima în bucătărie, urmată de Felix. În urma lor vine Morcoveață. Dragii mei părinți, vă urez numai sănătate în noul an, iar pe lumea cealaltă vă doresc raiul, spune solemn Ernestina. Dragii mei părinți, declamă și Felix, vă urez numai sănătate în noul an, iar pe lumea cealaltă vă doresc raiul. Morcoveață scoate o scrisorică și o întinde doamnei Lupi. Doamna Lupi o deschide și o citește. Domnul Lupi se preface supărat. Dar pentru mine nu ai nimic, Morcoveață? Scrisoarea e pentru amândoi. După ce o termină mama de citit, o să o citești și tu. Citește mama, citește și tata. Morcoveața așteaptă încântat să vadă cât de impresionat sunt părinții de cele scrise. Scrisoarea ajunge în cele din urmă, înapoi la Morcoveață, care o pune sub șapcă și așteaptă. Se împart darurile.
Ernestina primește o păpușă mare, iar Felix o cutie cu soldăței de plumb. Morcoveață, ce stai și te uiți? Îl ceartă doamna Lupi. Vino aici, pentru tine am o surpriză. A, gata, știu! Făcu Morcoveață încântat și porni spre celălalt capăt al bucătăriei. Păi, dacă știi, poftim, nu mai primești nimic, se supără brusc doamna Lupi. M-am făcut că știu, dar de fapt abar nu am care este cadoul, se sperie Morcoveață. Poftim, îi spune doamna Lupi, ai o acadea în formă de pipă. Morcoveața ia cadeaua și se preface că fumează, dar nimeni nu-l ia în seamă. Ei, și uite așa, a venit și vacanța de vară. Felix și Ernestina sar repede din diligența care îi aduce de la internat și își îmbrățișează părinții. Morcoveața nu știe dacă să alerge și el înaintea lor. Șovăie. Nu e bine să alerge, poate îi să taie răsuflarea și apoi dacă întrece măsura. Între timp, frații lui sunt mângâiați de părinți și nimeni nu pare să observe că Morcoveață a ajuns chiar lângă ei și el. Bună ziua, tăticule! Bună ziua, mămico! Doamna Lupi se și aprinde. Ia uitați-vă la el, de parcă ar fi băiat mic să spună tăticule, spune și tu ca bărbații, tată! Și strânge mâna domnului Iupic așa cum se cuvine. Apoi doamna Lupic îl sărută grăbită pe frunte o singură dată pentru a nu stârni gelozii. Morcoveața este foarte încântat, poate prea încântat, fiindcă, iată, începe să plângă. Prostește, desigur, doar nu le face el mereu pe toate anapoda. Vacanța e scurtă și copiii se pregătesc să meargă din nou la școală. Vor sta câteva luni departe de casă, la internatul școlii. Doamna Lupic îl îmbrățișează pe Felix, o îmbrățișează și pe Ernestina, dar pe Morcoveață nici nu-l ia în seamă. Într-un final, acesta rostește cuvintele pe care le pregătise dinainte cu multă grijă. La revedere, mamă și tată! Dar bine că o faci tu pe deșteptul cu mine, strigă doamna Lupi. Unde s-a mai pomenit ca un copil să nu le spună părinților lui, mămico și tătigule? Totuși, îl sărută pe frunte, o singură dată, pentru a nu stârni gelozii. Nașul copiilor ține cel mai mult la Morcoveață. I-a dat acum 2 zile un ban de argint pe care băiatul îl păstrează în buzunar. Azi, doamna Lupi îl întreabă. Sigur n-ai pierdut nimic? Nu, mămico. Eu zic să te gândești de 2 ori înainte să minți, amenință doamna Lupi. Morcoveață se caută prin buzunare și descoperă că banul de argint s-a făcut nevăzut. Aha! Făcut doamna Lupi cu satisfacție. Deci, ai pierdut ceva? Spune repede ce ai pierdut și vezi să nu mă minți. Cred că am pierdut bănuțul de argint de la nașu, dar lasă, nu-i nimic, doar n-am să mă supăr eu pentru un bănuț. Auzi la el, deci nici nu-ți pasă că naștul care ține la tine s-a spetit muncind pentru bănuțul ăla. Știam eu că ești nerecunoscător, dar nici chiar așa. Dispar din fața mea, pramatie. Morcoveața e trist. Chiar nu știe cum a putut să piardă bănuțul. Umblă de colo-colo să-l caute, dar totul e fără rost. Când intră în casă, doamna Lupi se grăbește, parcă în adins, să iasă din odaia de lucru. Lasă anume sertarul cu gheme de lână deschis. Morcoveață nu o vede pe doamna Lupi, dar zărește în sertar, aruncați, câțiva mănuți de argint pe care nimeni nu-i mai folosește. Ia repede unul în buzunar și strigă. Mamă, am găsit bănuțul! Ciudat, spune doamna Lupi. Unde l-ai găsit? Pe alee, era la rădăcina unui păr. Eu am găsit banul în haina pe care ai purtat-o ieri. Nu ți-am spus nimic ca să-ți dau o lecție și să te înveți minte să fii atent cu lucrurile. De aceea te-am și lăsat să cauți. Și uite că ai găsit un bănuț de argint pe alea din curte. Păsează-i pe amândoi. Hai, fugi afară și te joacă. Eu mă duc până la sertarul de colo să număr banii de argint. Mi se pare mie că lipsește unul. Morcoveață pricepe încurcătura în care a intrat, se repede la sertar și întinde obrazul spre doamna Lupi. Doamna ridică mâna în aer și se pregătește să dea prima lovitură, spunând înciudată. Deci mincinos ai fost și mincinos ai rămas. Azi furi un ou, mâine un bou, iar mai târziu o să omori și pe maică ta. O ploaie de lovituri se abate apoi peste Morcoveață. Într-o altă zi, doamna Lupi îi spune lui Morcoveață, mergi, dragul mami, și adu-mi de la moară niște unt. Hai, repejor, că nu ne așezăm la masă până nu vii și tu. Nu vreau să merg, mămico. Ce vorbă mai e și asta, Morcoveață? Te duci la moară chiar acum și nu mai întârzi nicio clipă. Nu mă duc.
Ei, măi să fie! Ernestina, Felix, domnule Lupia, veniți aici! Se întâmplă o adevărată revoluție! Așa ceva nu am mai pomenit de când sunt! Morcoveață, treci și adu untul, n-auzi? Strigă doamna Lupi cu ciudă. Nu, mămico, azi nu mă duc nicăieri. Nu vreau să mă duc nicăieri. Doamna Lupi simte că îi vine să leșine. Morcoveață se miră că nu ia bătaie. Ernestina e îngrijorată și îl sfătuiește pe Morcoveață. Eu zic să te duci altfel, e vai și amar de tine. Te rog eu, nu te pune cu mama, că te bată de te zvântă. Treaba ei, eu nu mă duc nicăieri. Seara, după cină, domnul Lupi iese la o plimbare. Îl ia cu el doar pe Morcoveață. Ce-a fost cu tine azi, băiete? Maică ta aproape că a leșinat din cauza ta. Tăticule, trebuie să-ți mărturisesc ceva. Eu pe mama nu o mai iubesc. Cum poți să spui așa ceva, Morcoveață? Sunt multe de povestit, tăticule, dar tu ești multă vreme plecat de acasă și nu observi ce se întâmplă. Mama nu mă mai iubește și nici eu nu o mai iubesc. Mereu îmi caută nod în papură și se bucură când are ocazia să-mi tragă câte o scaltoacă. Domnul Lupi merge înainte și nu spune nimic. E căzut pe gânduri. Morcoveață continuă. Tată, să mă dai la un internat, să nu mai vin vara acasă. Sau să mă dai să fac o meserie și apoi să îmi port singur de grijă. Morcoveață, nu zic că ți este ușor, dar mai ai puțină răbdare. Toate aceste neajunsuri din partea doamnei Lupi te călesc pentru viață și te vor maturiza. Morcoveață rămâne uimit de mărturisirea domnului. Îl ține strâns de mână și merge alături de el cu o bucurie ascunsă în suflet. La urma urmei, e mama ta, Morcoveață, trebuie să o respecti. Mai ai puțină răbdare. Abia aștepți următoarea poveste? Abonează-te la canalul de YouTube Totul Este Posibil pentru a primi o notificare când publicăm noile episoade. Noapte bună, copii!